Eu sunt una dintre mamele care și-a dorit foarte mult să crească copiii până când școala devine obligatorie. Dar, totuși, deși mi-am dorit foarte mult ca educația copiilor fie dată de către mine, stând acasă cu copiii devenea din ce în ce mai frustrant. Aveam nevoie de socializare, aveam nevoie să simt că pot să fac și eu ceva și că nu mi se atrofiază creierul. Am căutat atunci oportunități de a lucra de acasă. M-am înscris în 2 companii, dar nu mi s-a oferit ceea ce eu aveam nevoie. Însă am descoperit această companie acum 1 an de zile și sunt extrem de mulțumită și extrem de mândră că fac parte dintr-o echipă de succes, o echipă de diamant, o echipă foarte unită și dispusă să te ajute oricând ai nevoie. Pe lângă aceasta, avem cel mai mare comision de pe piață și cel mai bine pus la punct plan de marketing. Dacă vrei și tu detalii despre această companie, dacă ești o mămică care stai acasă și simți că efectiv nu mai poți să evoluezi, această companie te ajută în primul rând pe tine să evoluezi, să te dezvolți, dar te ajută și pe plan financiar. Dacă vrei mai multe detalii, te rog lasă-mi un mesaj în privat.